Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi în acest moment, din punct de vedere personal, profesional, financiar, dar și surpriza pentru sufletul tău din momentul în care tu vezi această citire. Hai să vedem mesaje, ok. La baza pachetului avem un 8 de spade, o persoană care vrea să se elibereze dintr-o situație conflictuală. Poate are legătură cu o problemă legată de distanță, poate are legătură și cu un blocaj care în general a fost și lucrurile n-au mers într-o anumită direcție. Dar ce mai văd aici sunt foarte mari emoții, da? În legătură cu ceva, în legătură cu o eliberare. Văd aici ca o obsesie a cuiva, fie în legătură cu un drum, fie în legătură cu o mutare, o schimbare, o călătorie, o mașină. Dar simt eu aici că e o perioadă de eliberare pentru tine. Da? E ca și cum reușești să ieși dintr-o situație complicată. E ceva care poate te ținea pe loc. În plan personal avem spânzuratul. Ei, pentru unii simt eu aici o perioadă fie de sacrificiu, fie este o perioadă de pauză într-o relație. Poate să fie și o perioadă în care ai ales să stai singur sau singură sau pur și simplu o perioadă în care vrei să pui viața personală pe pauză. Pentru unii văd și o legătură cu zodia Pești. Da? E un moment în care începi să vezi realitatea cu alți ochi, vezi prietenii cu alți ochi, vezi rudele cu alți ochi, partenerul de viață. Dar văd și un sacrificiu, e ca și cum îți sacrifici aici ceva. Apoi avem pajul de cupe. Uite, aici o veste bună care apare. O invitație pe care o primești. Unii poate intrați în contact cu o persoană mai tânără. Este vorba despre o persoană iubitoare, sensibilă, este o persoană cu sufletul deschis, cineva care trăiește foarte mult în emoții sau este cineva care trăiește foarte intens. Da? Însă văd eu clar aici o veste bună, este o veste de pace. Hai să vedem și acest tarot, ce spune, spânzuratul. Spânzuratul aici, uite, mi apare o persoană geloasă, supărată. Poate e vorba de o problemă într-o relație, da? Într-o relație de cuplu. Fie are legătură cu gelozia, adică tu ești gelos sau geloasă, fie cineva din jurul tău, da? E mai gelos, e mai agitat. Poate să fie și faptul că lucrul ăsta durează de foarte mult timp. E un blocaj aici de foarte mult timp. Hai să vedem pajul de cupe ce spune. Avem bucuria inimii și banii. O petrecere, uite, la care mergi. O veste bună pe care o primești legată de bani. Mai poate să însemne și un cadou pe care îl primești sau un cadou pe care îl oferi. Dar pentru unii văd aici și o veste foarte, foarte bună care apare și care simt eu că fie are legătură și cu banii, fie are legătură și cu partea profesională. Dar pentru unii e ca și cum apare o victorie, o bucurie. Ceva începe să arate altfel. Mai vreau o carte. Și avem inamicul și o femeie tânără. Poate pentru unii are legătură și cu faptul că reușiți să scăpați de acest inamic, de această persoană ciudată. Dar poate să fie și că în cadrul unei petreceri, în cadrul unui eveniment, e cineva aici care nu se uită cu ochi buni la voi. Asul de cupe. Uite, o veste aici care ți-a umplut inima cu bucurie. Asul de cupe înseamnă liniște, pace. Asul de cupe înseamnă și un moment cu foarte mari emoții pentru tine. E ca și cum se deschide o nouă etapă pentru sufletul tău.
Doi de monede. Vești care apar din două părți. Poate și o negociere pe care o porți cu cineva. Doi de monede, să știți că poate să însemne și un moment în care începeți să vă concentrați mult mai mult pe ideea de bani, pe ideea de echilibru. Poate să însemne și o negociere sau poate să însemne aici, uite, și faptul că ești prins între două aspecte importante ale vieții. Hai să vedem ce spune și tarotul ăsta. Avem speranță și călătorie. Deci aici văd eu o speranță mare pe care o ai, fie în legătură cu o mașină, fie în legătură cu o călătorie, fie este vorba despre o speranță mare care ține și de o persoană dragă ție. Avem un bărbat matur. Poate să însemne și că ai de negociat ceva cu o persoană. Dar pot veni și vești importante. Poate o legătură aici cu o persoană care visează foarte măreț. Și cineva care visează departe. Mai poate să însemne și că cineva încearcă aici să te convingă de un anumit lucru, poate încearcă să îți propună ceva important. Și avem falsitate și negociere. Atenție aici, uite, în curând, atenție la o persoană puțin falsă. E cineva care știe foarte bine să negocieze, e cineva care știe foarte bine să-și impună punctul de vedere. Doar că trebuie să acordați o mai mare atenție din ce văd aici. Poate să fie și pentru unii o persoană puțin supărată, tristă. Discutăm și despre un personaj care a suferit aici la viața sa și acum de asta e mai dur cumva. Și avem o eliberare și o reuniune. Poate o întâlnire pe care o ai cu cineva și persoana aceasta îți povestește despre niște probleme. Na, hai să vedem în continuare. Da? Surpriza. Surpriza e regele de bâte, o legătură cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător și 4 de spade. Ei, surpriza aici are legătură cu o persoană care te invită, fie să luați o pauză împreună, fie surpriza are legătură cu o persoană care te invită undeva, poate într-o vacanță sau care îți face o propunere. Mai poate să însemne și foarte multă liniște, fie în legătură cu o afacere, fie în legătură cu un bărbat important din viața ta. Pentru unii poate să însemne și un prieten aici. Dar poate să însemne și relaxarea. Da? Surpriza are legătură cu o persoană foarte relaxată, foarte liniștită, foarte sigură pe ea. Hai să vedem, regele de bâte. Surpriza are legătură, uite, cu o întâlnire într-un grup format din mai multe persoane. Sau surpriza poate avea legătură cu o decizie care se ia undeva într-o adunare de oameni. Și uite, tu în acest sens primești o veste, doar că e cineva care nu știe cum să-ți spună despre această veste. Avem prietena și bărbatul. Poate e cineva care încearcă să te cucerească, cineva care încearcă aici să spargă bariera de prietenie dintre voi, sau pentru alții surpriza are legătură cu o decizie pe care un cuplu din jurul tău o ia. Hai să vedem ce e și cu 4 de spade, da? Pentru că văd o persoană relaxată totuși aici, liniștită. Ei, avem boala, da? Boala și casa sau camera. Poate cineva care vrea un concediu de odihnă, cineva care vrea să se relaxeze, să se liniștească.
Și avem așa norocul și hoțul. Deci poate să fie și un noroc în legătură cu un personaj mai puțin plăcut. Da? Pentru alții poate să însemne și o persoană puțin invidioasă din ce văd eu aici. Hai să vedem ce spune și tarotul meu în această situație. Cunoștințe noi. Ei, surpriza aici poate are legătură cu o persoană nouă pe care o cunoști. Și avem așa, piedici, da, companie plăcută și cadou. Surpriza are legătură, uite, cu niște piedici pe care cineva le are în legătură cu o întâlnire. Poate să fie o zi de naștere, poate să fie vorba și despre un cadou pe care cineva ți-l face, o surpriză foarte mare. Mai vreau o carte. Avem o veste onorabilă, un drum lung și o bucurie mică. Surpriza are legătură cu o veste mare de la drum lung. Avem bărbat tânăr, bani mulți. Dar e și o întâlnire cu dragoste sinceră, văd eu aici. Poate surpriza are legătură cu cineva care își deschide sufletul în fața ta. Poate să fie și asta. Hai să vedem despre ce e vorba. Și avem așa. Văd o schimbare. Uite, surpriza are legătură cu o veste foarte mare pe care o primești. Fie legată de un drum, o mașină, o schimbare, dar văd eu că e vorba de o schimbare destul de mare. Pentru unii pot fi și lucruri care țin de casă, familie, sau pot fi lucruri care țin și de o instituție importantă, o companie importantă, iarăși. Surpriză și femeia. Deci poate e o surpriză mare pe care o ai de la o femeie, dragăție. Sau e vorba de o schimbare bruscă. Și uite, sunt niște vești bune. Uite, bărbatul ăsta și că ți aduce noroc sau e o persoană norocoasă. Da? Avem noroc și sinceritate. Deci cineva care e sincer cu tine. Și văd o hotărâre bună. E o hotărâre pentru casă. Uite, pentru unii poate să însemne și un copil, poate să însemne și un proiect nou. Hai să vedem ce spune și oracolul ăsta. Avem așa. Control, a prelua puterea înapoi, succes, afacere. Deci cineva care își dorește puterea înapoi sau poate e vorba de o persoană care îi place foarte mult să dețină controlul într-o situație. Și apoi avem bani, noroc, finanțe, întâlnire, cină romantică. Poate cineva de pe la muncă, știu eu, care încearcă să se apropie de tine. Și avem așa, o femeie brunetă și o femeie cu părul deschis la culoare. Deci două persoane diferite. Avem călătorie, vacanță, trecut. Poate să fie și un secret pe care îl afli din trecut.
Destin, șansă, o regina întâlnirilor. Eu cred aici că are legătură, uite, e ca și cum ai două colege, da? Două prietene care, uite, îți pot face o surpriză foarte plăcută. Deci ți se propune ceva important. Comunicare, mesaje, apeluri telefonice, suflete gemene. Deci două persoane care seamănă, două persoane care sunt una și aceeași. Hai să vedem ce spune și acest oracol. Eu așa că pentru unii poate să însemne și o propunere de pauză. Și cineva care vrea să luați o pauză. Avem casa a patra. Da, fie are legătură cu ceva vechi, fie are legătură cu ideea de casă, familie, stabilitate. Și mai avem structură aici. Deci cineva care își dorește ceva stabil. O comunicare stabilă, un contract stabil. Pot fi și niște cursuri pentru unii. Dar și o discuție serioasă. Deci cumva cineva aici vrea să clarificați ceva. Uite, mesaje, apeluri telefonice. Din nou, comunicare. Poate are legătură și cu un examen pentru unii. Da? Și vede aici un echilibru care se găsește. E un echilibru care, uite, ține și o colaborare până la urmă. Parcă e o propunere, o invitație care, repet, pentru unii are legătură cu munca sau cu a face ceva practic împreună cu o persoană. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.